în parteneriat cu Asociația ProMemoria, al cărui președinte este domnul Paul Popescu, și îl avem aici lângă noi. Da? Da, pentru cei mai tineri care nu de asemenea, în parteneriat cu Primăria Comunei Osica de Sus, reprezentată aici de domnul primar Ion Ciocan. Proiectul se numește Educație într-o tradiție și valoare în port, muzică și joc românățean. Este un proiect în valoare de 620 de milioane, bani care au fost lei vechi, bani care au fost, da, să zicem așa, de Agenția Fondului Cultural Național și o cofinanțare de 10% din partea Primăriei Comunei Osica de Sus. În cadrul acestui proiect am cumpărat instrumente muzicale, costume populare. Dumneavoastră știți că o parte din copiii noastre aveau instrumente cumpărate prin celălalt proiect, iar acum am completat colecția de instrumente muzicale și am îmbogățit-o. Costumele populare vor fi îmbrăcate de fete cât și de băieți, iar la un eveniment ce va avea loc la începutul lunii octombrie, vom avea și formația de călușari. La fel și copiii îmbrăcați cu costume de călușari cumpărate pe acest proiect. Mă bucur foarte mult că sunteți aici și vreau să vă urez vizionare plăcută, dar nu înainte de a-i da cuvântul și domnului primar, care ne-a ajutat în desfășurarea Chestia asta nu era prevăzută în program, dar cum a zis domnul profesor Sterie, trebuie să fim transparenți și să știți tot. Nu pot decât să-mi exprim bucuria că în Comuna Osica de Sus renaște tradiția culturală. Recunosc că o parte din vină îmi aparține că am întârziat atât de mult, dar sufletul meu a fost... Asta nu înseamnă că e mai puțin închistat, dar mă rog, asta e. A trebuit să trec printr-o perioadă pe care o știți foarte bine. Până la urmă, Bunul Dumnezeu mi-a dat gândul bun și am susținut ceea ce trebuia să fac de la început. Pe de altă parte, nu pot să nu recunosc meritele Asociației ProMemoria, insistența lui Paul Popescu și a Cristinei Botez în a relua, sau mai bine să începe aceste evenimente, atât culturale, cât și de natură intelectuală, ca să zic așa. Cum de asemenea nu pot să nu scot în evidență strădania conducerii liceului de a face din liceul Ion Gheroșca ceea ce a fost cândva și ceea ce merită. Nu mai puțin important, deși eu aș crede că e cea mai importantă muncă făcută de cineva în liceul ăsta, profesorul Sterie, care a reușit să facă în mai puțin de 2 ani de zile, din copii care nu știu dacă văzuseră instrumentele astea, să facă adevărați profesioniști. Și o să vedeți lucrul ăsta. Susținerea din partea dumneavoastră a fost de mare preț pentru noi, că dacă nu asta ați fi refuzat și nu i-ați fi lăsat, cu siguranță nu s-ar fi întâmplat nimic. Am mai avut o tentativă în 2004, când am intrat eu în primărie, să facem formație de căluși și atunci foștii directori de atunci, după ce au văzut că aveau vreo 70-80 de copii care începuseră să vină, le-au interzis să mai vină, pe motiv că obosesc și nu mai pot să învețe. Și a trebuit să renunțăm. De data asta, le mulțumesc tuturor, vă mulțumesc și voastră că nu vom renunța și vom încerca să ducem. Proiectele astea se încheie într-o lună de zile, la sfârșitul lunii septembrie a pus să încheie primul proiect, cel de care vorbea doamna director, în valoare de 620 de milioane de vechi și la sfârșitul lunii octombrie se încheie al doilea proiect. Avem și echipă de teatru, avem performanță, avem sport, avem tot ce se poate în comuna asta. Al doilea proiect are 280 de milioane ca valoare și acolo, valoare materială, și acolo va fi o echipă de teatru. 2 dintre actorii, vedeți aici, care au câștigat și premii până la
până la ora actuală și vor câștiga cu siguranță, unde regizorul Mihai Dungeanu de la România Actualități, de la București, o săptămână de zile a stat la noi pentru a repeta cu ei. Implicarea domnului profesor Ramona Alexandru, profesor de română, în activitatea teatrală a adus rezultate și aduce faimă comunei noastre. Că până la urmă nu e vorba de Osica de Sus, nu e vorba nici de ciocani, nici de directori, nici de nu știu cine. Sunt niște oameni care ocupă niște funcții pentru o perioadă de timp, mai mult sau mai puțin înjurați de cetățenii care i-au ales, dar ceea ce se face bun în comună rămâne și veți pomeni și dumneavoastră și copiii noastre. Vă urez vizionare pe urmă. Onorați invitați! Liceul Teoretic Ion Gheorghe Roșca, Primăria Comunei Osica de Sus, Asociația Culturală Pro-Memoria, Asociația pentru Dezvoltarea Durabilă Slachina, în cadrul proiectului cultural Educație într-o tradiție și valoare în port, muzică și joc românațean, prezintă spectacolul Muzică și dans pe portative de suflet. Pe portative de suflet vor vibra în fața dumneavoastră, pentru început, chitarele. Reunite în formație Armonia, au ocazia să ne mângâie inimile cu piesele muzicale Yellow Submarine, Inimi vesele, chitarele, Milise Mu, Havana Ghila.
să primim cu aplauze cea mai tânără formație, Lira. Ea va prezenta în spectacol Pastorala, Ora Florilor, Brâulețul,
Doina Românaților. Soliștii instrumentiști, soliștii vocali, grupul vocal și formația de dansuri Crăițele vă vor aduce în scenă, odată cu inerentele emoții, momente de înaltă trăire sufletească. Sârba sârbelor. Fragment din Rapsodia română. Doi instrumentiști, Ștefania Raicea la vioară și Eugen Voinea la acordeon, își vor etala talentul în compania orchestrei. Să dăm cuvântul violonistei Ștefania Raicea.
Europa Naților cu Ungurica de la Munte. Solista de muzică populară, Adriana Dana, ne invită la o sârbă oltenească, interpretând cântecul Hai la horă în voieniță. Adriana Dana. Mai necuță, hai la horă în voieniță. Mai necuță, să jucăm șoferiniță. Pe malul oțetului, pici mocul târgului. Pe malul oțetului, pici mocul târgului. Cu
de Osica cu orchestra Doina Romanaților. Iar acum, iar așa, așa, iau-ți zeu, iau-ți zeu. Dana Pușcoci, Cristina Târnă și Bianca Ionescu ne va delecta cu melodiile De la Olt până în Banat și Hai la Hora Mare. De la Olt până în Banat, contra mine lăuda.
feciori, măi, cum se prind în horă, parcă-s niște flori, măi, să vezi la Osica, verde și feciori, măi, când se prind în horă, parcă-s niște flori, măi, lăutarii cântă ca la romana, stai cu toții voi, haideți măi, lăutarii cântă ca la romana, stai cu toții voi, haideți măi, lăutarii cântă ca la romana, stai cu toții voi, Realizarea spectacolului a fost posibilă datorită coordonatorului spectacolului, doamna director, profesor Sorina Iacob, regie artistice și muzicale coordonate de profesorul Paraschив Terie, coreografie și scenariului, profesor Constantina Sterie. Crăițele vor prezenta jocurile populare, Trandafirul, Hora Florilor, Sârba Adăugarilor, Tărășelul, Frunza, Rustemul, Sârba Săltarului.